Primul lucru, trebuie să plecăm de la un text biblic, nu numai să plecăm, să rămânem în el, dar trebuie să citim Psalmul 37, 4 și 5. And I'd like to start by reading two verses from Psalm 37, verses 4 and 5. Aș vrea să-l puneți pe ecran, dacă se poate. If you could please put it up on the screen, Psalm 37, verses 4 and 5. E pasiunea mea, e bucuria mea să le citim când citim Biblia, să o citim cu toți cei din sală. And it is my joy to hear you read the Bible together with me. So let's all read it together. Poți să citiți în ce limbă vreți You dumneavoastră. can read in Romanian or in English, however you please. 1, 2, 3. Let's do it together. Domnul să-ți fie desfătarea și El îți va da tot ce-ți dorește inima. Încredințează-ți soarta în mâna Domnului, încrede-te în El și El va lucra. Amin? Amin. Bine, țineți minte versetele acestea de la nunta voastră. Benny, remember, and Dora, remember these words from your wedding. Dora, cu tine nu îndrăznesc să vorbesc prea mult, dar ce spun asta se potrivește și pentru tine. I don't dare say too many things to you, Dorothea, but whatever I say today goes for you as well. Matei v-a spus deja că Domnul Isus a făcut o minune într-o perioadă de criză, într-o situație cu probleme. Brother Matei preached about Jesus performing a miracle in a crisis. Căsătoria și căsnicia are și ea matematica ei. And marriage and then the married life has its own math. Când te căsătorești, trebuie să-ți faci foarte bine socotelile. When you get married, you need to be very careful and add up things and make sure everything adds up. Termenii în care se vorbește despre cununie sunt tot de matematică. And the terms we speak when we speak about the marriage ceremony are also math terms. Prima definiție a familiei din Geneza, preluată apoi de Apostolul Pavel, este ecuație matematică. The first definition of marriage from Genesis, which was also used by the Apostle Paul later on, is mathematical. Cei doi vor fi una. The two shall become one. Așa că matematica unei nunți este simplă. So the wedding math is very simple. Din doi trebuie să se nască unul. From two, one will be born. Dar aici apar problemele. But this is where issues start appearing. Și există situații în care matematica aceasta a căsniciei nu este așa cum ne-am așteptat noi. And there are situations in which this marriage or the math of marriage is not like we would expect it to be. Nu întotdeauna 1 plus 1 fac 1. It's usually 1 plus 1 doesn't equal 1. Sunt foarte multe căsătorii care se termină în eșec. There are many marriages that end up in failure. Ecuația nu ține. See, this math doesn't work all the Sunt foarte time. multe alte căsătorii care sunt împreună, dar sunt nefericite. And there are other marriages where 1 plus 1 equals 1, but they're unhappy. Au ținut de matematica rece, trebuie să rămânem împreună, dar nu mai e dragoste acolo. They held on to that pure math, which is very cold, but without any love. Care sunt caracteristic situațiile în care matematica căsătoriei e greșită? What are the situations in which this math of marriage is wrong? Viața nu e ca matematica, Because life is not like math, dar câteodată o putem exprima și matematic. but sometimes it can be expressed in mathematical terms. Înainte, iartă-mă că m-am dezobișnuit să mă traduci. I'm sorry. Noi am avut formația asta foarte mulți ani în urmă. Una din cărțile mele favorite este Calea neglijată. One of my favorite books is The Neglected Path or The Neglected Și Way. v-am adus un postulat care este din cartea aceasta, scris de autorul acestei cărți. And I brought you a saying from this book, or a quote from this book written by this author. Autorul se numește Scott Peck. Oh, The Road Less Traveled by Scott Peck. Calea Yes. neglijată. Am să te rog să citești tu în engleză și să-ți traduci în limba română. Să traduc în limba română? Mitul dragostei romantice ne spune că atunci când întâlnim o persoană pentru care suntem intenționați sau pentru care suntem desemnați cumva, cum a spus? Destinați, thank you. Persoana aceea va putea să ne satisfacă nevoile celelalte persoane pentru totdeauna și astfel să trăim fericiți pentru totdeauna într-o uniune perfectă și într-o armonie perfectă.
Și acum repar-o în limba engleză. Citește frumos, cum eu nu pot să o citesc. The myth of romantic love tells us that when we meet the person for whom we are intended, we will be able to satisfy all of each other's needs forever and ever, and therefore live happily forever after in perfect union and harmony. Acesta este o poveste, așa se termină poveștile. This is a fairy tale. This is how fairy tale ends, right? Dr. Scott spune este un mit. Everything's a perfect union and harmony. Nu totul merge așa ca în povești. But in real life, things don't go like in a fairy tale. Dar este realitate că foarte mulți dintre tinerii care intră în căsătorie intră de dragul dragostei. The reality is that most young people who enter into marriage for the sake of love. Crezând că celălalt, partenerul, Believing that their partner va fi un fel de Dumnezeu. will be like a little God. Dacă va fi cu partenerul sau cu partenera aceea, îi va da toată fericirea de care are el nevoie. And if they will be with their partner forever, that partner will provide all the happiness and the joy they ever need. Și se agață de partenerul lor ca de Dumnezeu și au pretenția de la el să îi satisfacă așa cum numai Dumnezeu poate să o facă. And they cling to that partner like they should cling to God, and they expect from their partner what they should expect from God. După 6 luni, după 6 ani, își dau seama că nu merge, nu e așa. And after 6 months, after a year, they realize that it doesn't work that way. Să nu faceți din dragoste un Dumnezeu. Don't make an idol out of love. Să nu faceți dintr-un om un Dumnezeu. Don't make an idol out of a human being. Să nu căutați să-L detronați pe Dumnezeu și să-L înlocuiți cu un idol care poate să fie soțul sau soția sau idealul de dragoste. Don't try to take God off his throne and replace him with an idol, which can be your wife or your husband or love or your kids, and change what God has preordained. Pretențiile acestea sunt nerealiste. These expectations are unrealistic. Să fim împliniți așa la nivelul acela nu se poate întâmpla decât dacă avem o bună părtășie cu Dumnezeu. In order to get to that fairy tale ending that this guy is talking about, we need to have a good partnership and fellowship with God. Vom reveni la sfârșit. Dăm slide-ul numărul 1. Thank you very much. Uitați-vă un pic la el, dacă vreați să-l puteam așa, să-l afișăm câte un rând pe rând, dar dacă l-aveți, aș vrea să-l memorați. Benny, this is a mathematical thing. Look at this, and maybe you need to memorize these equations because it's sort of a math thing. Yeah. Când adunarea în matematică, în căsătorie nu face sens, nu merge. When addition, mathematical addition, does not make sense in marriage. Există situații, și aceasta sunt ecuații dintr-o meditație a unuia dintre cei mai înțelepți oameni pe care i-a avut România odată, Constantin Noica. Constantin Noica, one of the wisest men that ever lived in Romania, used to say, și el spunea, nu întotdeauna combinația între două persoane e o binecuvântare. the relationship or the combination between two people is not always a blessing. Există situații în care 1 plus 1 și ce semnă acolo e Beni ăla, ce semnă e matematic? E mai mare sau mai mic decât 1? Mai mic. Deci departe de a fi 1 plus 1 să facă 2, 1 plus 1 nu fac nici măcar cât 1! There are situations in which 1 plus 1 doesn't even equal 1, it's less than 1. De exemplu, dacă vine, trag în perimetrul bisericii ca să-l înțelegem mai bine. Dacă vine la o biserică unde există un foarte bun cântăreț. Let's go into the realm of the church so I can give you an example. We go to a church where there's a very good musician. El repetă acolo la piano o anumită cântare. And he's practicing on a piano a certain song. Și vine alături de el un alt cântăreț, la fel de frumos, la fel de bun, la fel de talentat. And another musician comes along who's as talented and as good as he is. Trece și el lângă pian. He also goes by the piano. Ia și el un microfon. He picks up a microphone. Și cântă. And he starts singing. Un duet. And we have a duet. Nu e obligatoriu. În loc de duet s-ar putea să fie un duel. Not necessarily. It could turn into a duel. Care în limba greacă este ceva gramatical, dar în limba română știți ce înseamnă, da? Dacă cei doi nu cântă aceeași cântare, s-a ales praful. If the two are not playing and singing the same tune, we're done. 1 plus 1 fac mai puțin ca 1. And 1 plus 1 is less than 1. Băi, unul dintre voi trebuie să tacă dacă nu cântați aceeași cântare. If we're not singing the same tune or playing the same tune, one of you needs to be quiet.
Sau dacă cântați aceeași cântare, dar tu o cânti într-o gamă, el o cântă în altă gamă. Or imagine we have the same song, but one uses a certain tonality and the other one another tonality. It's Așa că îi crazy. spui, tu stai jos și lasă-l pe ăla înainte să citească, să cânte el. So you have to tell one of them, please sit down and let the other one do Pentru că his thing. venirea celui de-al doilea nu este un plus, este un minus. Because in this situation, the addition or the coming of the second one is not a plus, it's a minus. V-am dat exemplul acesta în muzică, în biserică, dar tot în biserică, dacă vine un dirijor, unde există un alt dirijor, s-ar putea să iasă rău de tot. And you know the same thing in church, we have a choir director, another choir director comes, we might have problems. Dacă o biserică are un păstor și vine din România, sponsorat un alt păstor, Or there's one a pastor in a church and another pastor comes and there's issues. sunt situații în care 1 plus 1 nu fac 2, There are situations in which 1 plus 1 is not 2, nu fac nici măcar 1. is not even 1. Se numește anihilare. And this situation is called annihilation. E mai rău. And it's worse. Se poate întâmpla și în căsătorie? It could be in marriage as well, Bineînțeles că da. of course. Bineînțeles că da. A doua ecuație este când 1 plus 1 fac 2. The second point is 1 plus 1, which equals 2, Și aceasta se numește asociere. and this is called association. Unde-s 2, puterea crește. When we have 2 people, we're stronger. When there's 2 of us, we're stronger. Nu trebuie să dau prea multe exemple. A treia ecuație. I don't have to give you a lot of examples here, it's pretty clear. And the third one, Foarte interesant. Există situații în care 1 plus 1 fac mai mult decât 2. and there are situations in which 1 plus 1 is more than 2. Aplicată direct, săr peste alte ilustrații, direct la viața de familie, Daniela Ban și cu Daniel Brânzei au făcut mai mult decât 2. If I apply it to our own lives with my wife, Daniela Ban, and Daniel Brânzei together, we're more than 2. Și nu mă refer la Daniela și Dandanaua 1 și Dandanaua 2, Cristina și Sara. Nu aia e problema mea. Nu înmulțirea în familie. And I'm not talking necessarily about the daily things we're doing, Există însă căsătorii în care amândoi înfloresc. but there are marriages in which the husband and the wife flourish together. Există asocieri în care fiecare din celălalt crește exponențial. There are these associations in which the two grow exponentially. Eu am auzit cu urechile mele despre un băiat care n-a fost neapărat cum vroiau părinții lui. I've heard about a young man who was not exactly how his parents wanted him to be. Și am întrebat după un timp cum e cu căsătoria, cum sunt. And I asked him after a while, after they got married, how's your marriage going? How are you guys doing? Familie foarte aproape de inima mea. It's a family that's very close to my heart. Și mi-a spus, Daniel, fata aia l-a adunat de pe drumuri, a făcut din el. Ați auzit și dumneavoastră, da? Ați auzit și dumneavoastră. And his dad told me, you know, Daniel, that girl really did something to him, helped him out and made a man out of him. Și e valabil și invers. And it works the other way also. Iarăși am o familie care mi-e foarte apropiată, fiind din partea negrenilor, de Botoșani. Despre ea se spune că soțul ei a făcut din ea o fată crescută la țară, la coada vacii. Am zis destul, poți să traduci până aici? There's another family that I didn't think of that's back in Romania, and after they got married, he helped her develop and become somebody. Noi am ajuns să spunem despre ea, din cauza lui, a făcut din ea o doamnă. And yeah, okay. He made a lady out of her, and she was coming from somewhere in the countryside. Uite-te la mine și la Dana. Dana a făcut din mine un bărbat. Fără Dana n-aș fi nici de departe ceea ce sunt astăzi. Dana, his wife, made a man out of him. He would not be what he is today. Nu știu dacă ea a făcut o combinație Without bună, Dana. dar I don't know if she had a good deal with him, but a fost odată un Barnaba there was a Barnabas once, și a venit, l-a luat pe un Pavel. and he took Paul.
Și 1 plus 1 a fost mult mai mult decât 2. And 1 plus 1 was a lot more than 2. Și a fost odată un Pavel, And there was once a Paul care l-a luat pe Timotei. who picked up Timothy. Și 1 plus 1 a fost mult mai mult decât 2. And 1 plus 1 was a lot more than 2. Toată lumea Imperiului Roman a fost colindată de oamenii aceștia și influența lor ține până astăzi. The entire Roman Empire was traveled by these people and their influence lasts until today. Ce-ar fi fost Timotei fără un Pavel? What would Timothy be without Paul? I don't know. Dar știu că ecuația asta s-a aplicat la ei. But I know that this 1 plus 1 is more than 2 applied for their situation. Vă urez din toată inima, Dora și cu Beni, din această unire a voastră, fiecare să iasă câștigat. Dear Benny and Doro, I really wish that in your union you guys would amplify each other. Georgica să spună peste o perioadă de timp, nici n-am știut că e în stare de așa ceva. And for George to look at Benny after a while and say, I didn't even know he can do this stuff. Dora, iarăși despre tine nu vorbesc că mi-e frică. Mi-e frică. Dați-mi slide-ul următor și ne apropiem de o concluzie. Frate Daniel, dar cum rămâne cu 1 plus 1 fac 1? Okay, Brother Daniel, but how about 1 plus 1 equals 1? Aceasta este o diagramă care este de la J. Adams. The picture you see, I took it from J. Adams. Probabil este cel mai cunoscut counselor de familie din generația, dinaintea acestei generații, de aici din America. It's probably the most well-known family counsel, Christian counselor from the previous Au generation here in îmbătrânit America. și cred că au trecut la Domnul de undeva de la San Diego, de aici. They used to live in San Diego. I think they went to be with the Lord now. Și el spune, iată care e ecuația căsătoriei, a căsniciei. And he said, this is how the math of marriage works in this picture. Un băiat și o fată ajung să fie soț și soție. A man and a woman become husband and wife. Ea vine cu felul ei de a fi și cu tradițiile din familia ei. She brings her traditions, her expectations, her family things. El vine cu bagajul din familia lui. He brings his baggage from his family. Se văd, se îndrăgostesc și se căsătoresc. They meet, they fall in love, and they get married. Și încet, încet descoperă că nu este chiar așa cum au crezut. And slowly they start realizing that things are not as they expected. Apar primele zile în care n-au vin. The first situations arise, as Brother Matei was preaching, where the wine is gone. Și sunt așa depărtați unul de celălalt. And they become separated, or they become apart from one another. Care e șansa lor să se apropie? And what's their chance to come closer? Și Adam spune, nu veniți la noi, la sfătuitori, la oameni, la păstori, că nu vă putem ajuta. And Adam says, don't come to us, don't come to counselors, to pastors, to people. We can't really help you. Nu vă duceți la psiholog sau la psihiatru, că nu acolo e problemă. Don't go to a psychologist or a psychiatrist. That's not where you find your solution. Căutați să vă apropiați fiecare dintre voi de Dumnezeu. Try to come, each one of you, to come closer to God. Și pe măsură ce vă apropiați de Dumnezeu, distanța dintre voi se va micșora până când ajung să fie una în Dumnezeu. And as you see on that diagram, as you come closer to God, the distance between you will also become smaller and smaller. Partea materială nu ține căsătoria. Money don't hold the marriage up. Partea sentimentală nu sunt un lanț suficient de tare ca să țină doi oameni împreună, pentru că dragostea vine și pleacă. Feelings also are not strong enough to keep you together because love, comes and goes. Apropierea de Creator este But cea care ne poate ține împreună. your closeness to your Creator is what holds you together. Am fost în familie și am întrebat-o pe soră, pentru că știam cum e situația, îl mai iubiți? I went to a family and I knew the situation and I asked the wife, I said, do you still love him? Și mi-a zis să-l iubesc. And he said, yeah, I do love him. Și am întrebat-o de ce îl mai iubești. Say it again. De ce îl mai iubești? Why do you still love him? Credeam că o să găsească ceva bun în el. I thought she was going to find something good about him to tell me. Și s-a uitat la mine și a zis, îl iubesc din cauza lui Dumnezeu. And she looked at me and she said, I love him because of God. Și îl iubesc cu o dragoste pe care Dumnezeu mi-a dat-o pentru el. And I love him with that love that God gave me for him. În ciuda tuturor problemelor prin care am trecut împreună. Despite all the issues we had to go through together.
dragostea noastră pentru Dumnezeu și faptul că am știut că Dumnezeu ne-a dăruit unul altuia, ne-a ținut împreună. Our love for God and the fact that we know that God gave each other to each other kept us together. Așa că, Dora și cu Beni, eu v-am dat câteva ecuații. So Doro and Benny, we gave you a few math equations. Nu aplicați pe prima. 1 plus 1 fac mai puțin decât 1. Don't apply the first one. 1 plus 1 is less than 1. Da, era mai bine dacă nu te luam. Doesn't work. Nu fiți mulțumiți nici cu 1 plus 1 fac 2. And I don't want you to be content with 1 plus 1 equals 2 either. Am întâlnit aici în America, n-am întâlnit niciodată în România, mai ales la cei în vârstă, ca să ia Social Security mai mult de la stat, au divorțat. I found situation here in America where two people, when they get older, in order to get more Social Security, they would divorce each other. Mi-a spus, frate Brânzei, păi noi rămânem înaintea Domnului căsătoriți, dar dacă suntem separați, luăm mai mulți bani. And they would tell me, Pastor Brânzei, before God, we'll be together, but, we can get more money, so we'll divorce. Și fiecare avea contul lui în bancă, And they each had their own separate bank accounts. fiecare avea banii lui de cheltuială They each had their own spending money. și trăiau cam așa cum spunea Silvia Tărniceru. And they lived like Silvia Tărniceru used to say. Hei, ce-ți mai face tovarășul de apartament? They would say, hey, how's your roommate doing? 1 plus 1 fac 2 este o asociere care nu e bună. 1 plus 1 equal 2 is not good. 1 plus 1 fac mai mult decât 2 este visul pe care l-au părinții voștri pentru voi. And then the third one, 1 plus 1 equals more than 2, is the dream that your parents have for both of you. Părinții lui Dora speră ca să vadă în Dora din ce în ce lucruri mai frumoase, mai bune și să spună băiatul ăsta a fost o bună influență asupra fetei noastre. Dorothea's parents are waiting and expecting to see Dorothea flourish and do more and better things and to be able to say, look, Benny brought up these good things in her and helped her achieve all these things. Iar Georgica și Adriana o să se uite la Beni și o să spună, în sfârșit fata asta l-a făcut ce vroiam noi să fie. And Georgica and Adriana will look at Benny after a while and will say, finally, this girl made him what we've always wanted him to be. Nu uitați însă că 1 plus 1 să facă 1 este doar în măsura în care vă apropiați de Dumnezeu. But don't ever forget that in order to get to 1 plus 1 equals 1, you need to be close to God. And that's the only way to do Și that. ceea ce a împreunat, ceea ce a unit Dumnezeu, omul să nu despartă. Amin. And may what God brought together, men shall never part. Și ca să Amen. terminăm cu bazme, și-au trăit fericiți până la adânci bătrâneți. And to end like a fairy tale, and they lived happily ever after. Amin. Amen.